Salutare! Astăzi vom reacționa la videoclipuri vechi și noi. Cu Mira. Wow, asta este Mami în 2021. Ce drăguță e ea. Asta sunt eu? Wow! Ce mică e ea. Ce drăguță. Ia. Nu se vede bine. Da, păi e și din 2021 și avea camera veche. Ok. Mia! Bine, ce iau următorul videoclip. Ăsta cred că e din 2020 sau din 2019. Da, cred că e din 2019 când am luat-o pe Puffy prima oară, dar eu nu eram născută. Adică eram în butică. Se văd. De ce mică eram? Cred că... acum o deschide. O ce drăguță e. Ea micuță. Acum uite, văd că e duduiană. Ioi, ce drăguță e. Ce drăguță e de Puffy. Ioi, așa. Suntem cele mai bune prietene. Am închis Mami becul. Uite, sunt eu. De acum, din 2023. Ia. Era prima oară când am ținut-o în brațe pe asta, pe Puffy-a mea. Ce drăguță e. Ținut-o în brațe pe Puffy. Ce de dudurană e ea. E mare. Eu sunt mai mică decât ea, e mai mare. E duduiană. Și dacă a dormit în brațe meu. Nu uitați să dați like!